Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la o emisiune cu totul și cu totul deosebită. Mă, la afecțiune. Stai că încep de la început. Merge? Merge! Stai! Nu mai zice că merge. Ține mâna mai încoace. Bine? Acum. Merge? Ce faci, mă filmezi? Da, da, da. Astea le pot pune pe pagina mea de vedetă. Stai! Trebuie să audă toată lumea. Adriana? Tivaldar, Informația TV. Adriana Tivaldar. Vreau să apar, nu vreau să apar. Deja. Nu. Bla. Gata.